Umbra lui Strate d'Abija Voivod de Mihai Eminescu, înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Reno, Nevada. Cum trece în lume toată slava ca și un vis, ca spuma undei. Sus, în cetate la Suceava, eu zic, sic transit gloria mundi, pe ziduri negre bate lună. Din vechi icoane numai pete, sub mine aud un glas ce sună, un glas adânc zicând, mi-e sete. Și văd ieșind o umbră albă, moșneag bătrân, purtând coroană, pe pieptul lui o sfântă salbă, pe umeri largi o scumpă blană. Ia mâna întinde blând, n-ai grijă, ce zic nu trece la izvod. Eu sunt vestitul domn d'Abija, sunt moș Istrate voievod. Măria voastră va să îndemne pe neamul nostru în trecut, ci el cu mâna face semne că nu înțeleg ce el a vrut. Măria voastră însetoșează de sânge negru și hain, el capuși clatină, oftează, devin, copilul meu, devin. Când eram vodă la Moldova, hălăduiam pe la Cotnari. Vierii toți îmi știau slova și aveam și grivne în buzunar. Pe vinul greu ca unde lemnul am dat mulți galbeni venetici. Aici lipsește tot îndemnul. În lume mult, nimic aici. La voi în lumea cealaltă, fiind cu milă și direct, m-a pus cu sfinții la olaltă și în rai mă duseră de-a drept. Dar cum mai pune Sfântul Petre la rău canon pe un biet creștin? Când cer să beau, zice, cu metre noi n-avem cimpoieri și vin. Și totuși, domn, fusesem darnic și bun de inimă cu toți. De câte ori la-l meu paharnic umplutam cupa numai zloți, că ce sunt recile mademuri, ce aur, pietre și sidef pe lângă vinul copt de vremuri, pe lângă un haz, pe lângă un chef. Împresurat am eu și beciul cu oaste bună și strânsuri, soroca, vrancea, și tigheciul trimis au mii viteze guri să certe craii cu mânie. Ce-mi pasă? Mie deie în pace să-mi duc Moldova în bătălie cu mii de mii de poloboace. Atunci când turcii, agarenii, mureau în Iuruș cu halai oștirea noastră, moldovenii se prăpădeau într-un gulai și zimbrul cel cu trei luceferi lucea voios pe orice cort. Precum ne-am dus, venirăm teferi și toți cu chef și nimeni mort. Nici vin cu apă n-am să mestec, nici dau un ban pe toată fala. De aceea n-am niciun amestec oriunde nu îmi fierbe oala. Când calcă țara hantătarii, eu bucuros în lupte merg. Când între ei se bat măgarii, în fundul pivniței alerg. Se certe ungurii și leșii, ce-mi pasă mie? La Codnari eu chefuiam cu cimpoieșii, cu măscărici și lăutari, și sub umbrarele de cetin norodul întreg juca și bea. Iar eu ziceam, să bem, prieteni, să bem până nu vom mai putea. Dacă venea să rătăcească un învățat arheolog, vorbind în limba păsărească, nu mă arătam ca să mă rog, dar ție-ți place doina, hora, îți place alviței dulce rod. Tu povestește tuturora de moș Istrate voievod. Le spune sfatul meu să asculte, surmeze vechiul obicei,
să verse dintre cupe multe și la pământ vreo două, trei, căci are în sân Moldova noastră viteze inimi de creștin. Tineri, în veselia voastră, stropiți-le duios cu vin. Și în Moldova mea cea dulce o rânduit-am cu prisos, ca butea plină să o culce, cea goală iar cu gura în jos. Și astfel sta în Moldova toată, cu sus în jos ce era treaz. Odihna multă-i lăudată la cel chefliu, la cel viteaz. Când de mănușa lungii săbii mă răzimam să nu mă clatin, cântau cu toți pe basarabii, pe domnii neamului mușatin, până ce încheiau în gura mare cu Ștefan, Ștefan, domnul sfânt, ce nici în ceriuri samăn n-are, cum n-are samăn pe pământ. Moldova cu stejar și cetini ascunde inimi mari de domn. Să bem cu toți, să bem, prieteni, să le vărsăm și lor în somn. Până la al zilei blând luceafăr să bem ca buni și vechi tovarăși. Și toți cu chef, niciunul teafăr, și cum sfârșim să începem iarăși. Răpiți paharele cu palma, iar pe pahar să strângă pumn și să cântăm cu toți de avalma diac, tomnatic și alumn. Cântăm adânc un de profundis, perenis humus erit rex. Frumoase vremi, dar unde-s? Unde-s? S-au dus pe veci, bibamus ex. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.